relax și mai cum? 2000, boss. Așa. Eu testul trecut, dacă interesează. Vino pe serverul care ți-am dat la pe Skype. Deci, după cum vedeți, acum sunt alături de Raul, eu sunt Denis și, în caz că așa, stați, /war PvP. Îmi place acest server, în grămadă îmi place. A? Hai pe la român, care mi l-ai dat tu. Intru și eu imediat. Scrii pe chat atunci când intri. Haide, boss! Ura! Dar dă-te, bă, eu vreau să vorbesc cu domnișoara. Andrei, kill! Alex, ok, kill! Codrin, Maxi! Andrei, kill! Bună, doamne! Hai, vii! Maxi, eu kill! Maxi, kill! Kill Maxi! Hop, hop, sar pe aici! Hai că aproape rămor pe Maxi! Dar ce face? Eu mă bat! Ești pe Skywars? Mamă, mă bat aici ca nebunul! Ești pe Skywars? Nu! Dar pe care? Pe MCX! La Prison! Mori, Codrin! Codrin, I hate! Alex, suți, ok! Mor! Stai, /spawn. Denis! Stai că intru și eu pe server. Eu. Stai. Punct. Mâncare. Eu l-am bătut pe cineva cu hack la Prison. Dacă vă întrebați, și el are hack. Hackulatule. Ești un hacker rău. De fapt, ești un hacker bun. Portal. Așa, .com. Da, 58 server. Intri la Prison. La Prison. Deci dacă merge. Gata, merge, boss. Trebuie să mă lovim. Stai. Gata, boss. M-am logat. Gata, prizoner. Nu mă las, gata. Nu mă lăsa să mă dau. Nu mă lasă pe ăla. Prison? Da. Eu mă duc la locuințele. Dar nu mă lasă. Survival Game. Survival Creative. Skywars. Nu mă lasă. Ieși și intră din nou pe server. Bun. Ca așa facem și eu. Era băguit Minecraft. După cum vedeți, aici este serverul MCX. Mie îmi place foarte mult, chiar dacă intru mai rar. Mai intru și pe alte servere, dar îmi place și MCX, care Prison șmecher. După cum vedeți, o să scriem Warp PvP, să ne batem, că îmi place PvP la nebunie. Toată lumea asta se bate, evident. Maxi, Codrin. Dacă vă place, nu uitați să dați subscribe. Și like. Și poate niște abonați, să fiți și voi mai activi, vă rog. Abonați, subscribe. Mai mult la meu. Doamne, parcă ai uitat, știi.
Cine știe pe Raul, Frumos. puteți să dați lui un Hai, like, vine la spawnă. niște subscribe-uri. Yes! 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 Codrinis! Fuck! Yes! Yo! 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 Da. Hai pe ăla care... Da. Hai pe Play Minecraft România, ăla care mi l-ai dat tu. Nu acum, am dus mai dată. Hai, bă. Max este afecat. Codrin, kill eu! Codrin are chilaura. Așa. Aici sunt foarte mulți cu chilaura, aveți grijă pentru că PvP-ul lor. Da, uite-te o leacă. Auzi? Am scăpat cu inimă că George ăsta are hack. Denis, auzi? Da, tău. Așa, hai în hub și atunci hai pe creativ. Stai. What? Stai așa. Stai că mi-am pus căștile acum și am pierdut o casă. Stai așa. Nu știu cum. Deci o să stau în... Denis, hai pe Skyward. Vin dată. Eu... Lag! Uite, mă, ce mi s-a băguit calculator. Extrem lag. Măcar mai filmez. Da, mai filmez. Aproape mi s-a deschis serverul, deci în momentul în care am fost cu acest episod, noi ne vedem data viitoare în episodul în care o să fie cu... Mai mulți Skyward. Nu, în următorul episod pe care o să fie serverul meu și Raul. Deci cam atât a fost cu acest episod, noi ne revedem data viitoare peste câteva minute. Pa, pa!